nemaipomenit. Doamnelor și domnilor, în premieră mondială, Fakiru vă prezintă emisiunea Ultimate Survivor, numai aici, pe canalul Descoperi. Doamnelor și domnilor, urmăriți aventurile lui Fakiru, omul care a reușit să supraviețuiască în cele mai grele condiții. Doamnelor și domnilor, Fakiru! Băi, Fakirule! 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 Cu Fakiru de la Periș, care mă știe toată țara, și astăzi la emisiunea Ultimate Survivor o să te învăț cum să supraviețuiești în pădure dacă te pierzi cu familie și copii. Pădurea este plină de fiare sălbatice, plină de pericole. Mistrețul, ursul brun, tigrul malezian, pârșul. Fakirule! Fakirule, e o veveriță, mă! E veveriță, mă, e mică! Gata, am gonit-o! Hai că am gonit-o, Fakirule! Primul lucru pe care îl face Fakiru atunci când rămâne singur în pădure este să caute un copac înalt și să se suie în el. De ce? Ca să vadă unde se află. Băi, Fakirule! Băi, Ce uitați cu asta? De ce uitați cu asta? Fakirule, nu e udă, bă, șterți-o cu Dar cârpa! nu lecat pe ea, bă! Atenție! Dacă scoarța este udă și o lecați pe ea, puteți să improvizați o scară în ce găsiți în pădure, cum a făcut Fakiru! Fakiru! Băi, Fakirule! Fakiru! Hai mă! Fakiru! Ultimate Survivor! Băi, Fakiru! Cine a pus copacul ăsta în fața lui Fakiru, băi? Un copac! Cine a pus copacul ăsta în față, băi? E pădure! Bă, de ce copacul ăsta în fața Nu te lui enerva, Fakiru, nu te enerva, băi? Fakirule! Stai, nu te enerva, stai așa! Frate, Fakiru se concentrează la copac și copacul pică! Hai mă, Fakirule! Fakiru! Hai mă, Fakiru! Ultimate! Hai mă, Fakirule, mă! În pădure, foamea poate să devină agonizantă, dar asta nu este o problemă pentru Fakiru de la Periș, care în pădure poate să vâneze pentru că improvizează o armă, de exemplu, o pușcă de vânătoare. Fakiru simte vânatul de la distanță. Băi, Fakirule, nu mai trage, băi! Băi, nu mai trage, băi, că eu sunt! Băi, Fakirule! Bă, nu mă filma acum, bă! Ultimate Survivor! Fără hrană poți rezista mai multe zile, dar fără apă este imposibil! De aceea Fakiru s-a specializat în găsirea apei în sălbăticie. Aici, pământul este afurat! S-ar putea să găsim apă! Apă! Ultimate Survivor! Asta este apă plată! Fakiru nu vede că minerală! Stai, băi, Fakirule, ce aveam, mă? Stai, Fakirule! Până la urmă, Fakiru de la Periș a reușit să vâneze un animal sălbatic! Cu mâinile mele l-am prins
bătut și l-am exterminat! Mi-au foame de mor, însă din nefericire, fachirul de Periș ține sfântul post al Paștelui! Iată, animalul e viu, se zbate, îmi pare rău! Zboară, puiule, zboară! Pentru că este creștin ortodox și pentru că respectă postul Paștelui, fachirul trebuie să găsească o sursă de hrană vegetală. Fachirul se pare că a simțit ceva. Priviți aceste ciuperci! Numai fachirul, pentru că este profesionist, știe dacă ciupercile sunt otrăvitoare sau comestibile, pentru că fachirul are ciupercărie la Periș! Sunt comestibile! Băi, fachirule, băi. Băi, de ce mâncam, mă? Îți dădeam un măr ceva, mă. E normal să vierși albastru. Stai, băi, fachirule. Gata, mă? Fachirule! Stai, băi! Fachire? Fachire? Fachirule? Fachire? Băi, fachirule. Fachirule? Fachirule? Hai, mă, fachirule, mă. Băi, fachirule, băi. A făcut facul! Ultimate Survivor! Ce faci, bă? Ce faci, băi, să-i spun lui fachirul? Băi! Băi, pompiere! Pompierule. Pompierule! Să mă cac în pădurea ta, băi! Stai, mă, fachirule. Băi, fachire, nu? Fachire! Fachire! Fachirule. Ce ai făcut, mă, lui fachirul, mă? Pe bune acum. Fachire! Fachirul, hai, mă, coloană la capăt, hai. Nu schimbați canalul.